Acum? Wow! Oh, nu! Am putut salva doar câte ceva! Multe lucruri sunt încă pe lună! Stai liniștită, e bine. O să pierdem niște pantofi lunari magnifici și camera asta veche. Pa, pa, amice! Oh! Maneta de la misiunea Apollo! Primul obiect pe care l-am luat pentru muzeu. Îmi vei lipsi, amice. Păi, e bine. Să mergem. Stai, sigur nu poți repara scutul? Nu fără comutator manual. Știm noi unde e? Mai sunt 20 de minute până la cutremur. Unde l-am văzut? Comutator, unde ești? Fetelor, să mergem. Acolo! Credeam că e o simplă bucată de metal. Crezi că merge? Putem încerca. Șurubelniță. Șurubelnița! E plin cu praf lunar. Atenție, plecare în 10 minute. Să mergem. Haideți, fetelor. Stai, Tilly, mai ai cablul de siguranță? Da! E ultimul avertisment. Plecăm! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wow! E cutremurul stelar? Da, păi așa ar arăta dacă l-ar vedea oamenii. Wow! Cât de tare! Și sclipitor! Și cutremurul stelar a trecut. Acum putem ieși din nou. S-a închis scutul la timp? Scanez. Scutul lunar a funcționat. Am reușit! Am salvat muzeul! Ura! Familia Ryder e cea mai tare! Mai vreau să mai fie un cutremur! Oh, cred că ajunge unul. Mersi, fetelor. N-aș fi reușit fără voi. Și avem o surpriză pentru tine, tată! Crezi cumva că vechitura asta e neinteresantă? Ei, ce să vezi? E comutatorul care a salvat muzeul de la cutremurul sclipitor! Oh, Tilly. Tilly.